Salutare! Se pare că foarte mulți dintre cei care își achiziționează plante aromatice fac greșeli elementare când vine vorba de plantare și întreținerea lor. Tocmai de aceea vă las în continuare să urmăriți o parte din emisiunea Vorbește Lumea, emisiune în cadrul căreia am prezentat câteva metode de plantare și întreținerea lor, iar după vă vom spune și câte ceva despre administrarea de îngrășăminte și tratamente fitosanitare. Știați că pentru plantele aromatice nu mai este nevoie să mergeți la piață sau la supermarket. Vă trebuie doar câteva ghivece, apă și o bucătărie luminoasă. Da, le putem crește singure acasă, iar cu sfaturi utile vine chiar acum domnul Marin Constantin, inginer horticol. Bună ziua, bine ați venit! Bine v-am găsit! N-ați venit cu mâna goală și apreciem, ați adus foarte multe plante, despre care o să vă rog să ne și spuneți câteva cuvinte. Am adus o parte din plantele pe care le producem noi. Avem de la rozmarin, pătrunjel, lavandă, ardei iute, am văzut că ați adus. mentă, lavandă, după care avem o salvie variegată, salvie clasică, cimbrișor cu aromă de lămâie, cimbrișor clasic. Mai aveți și în partea aceea? Avem dafin, avem o stevia care toată lumea o asociază cu stevia oltenească din care se face ciorbă. Este o stevia rebaudiană, un îndulcitor cu indice glicemic 0, non-caloric, este foarte indicat pentru diabetici și nu numai. Trebuie să luăm în calcul că plantele aromatice, în afară de faptul că ele arată frumos, aduc aromă în viața noastră și schimbă foarte mult gustul mâncărurilor. Un banal sos de roșii, dacă îi adăugăm 2-3 frunze de busuioc, deja se schimbă treaba. Se transformă. Da. Noi încă nu avem o cultură atât de dezvoltată. Se pare că în ultimii ani este un trend și apar grădini pe balcon, ceea ce pentru noi e foarte bine. Și este foarte important să știm cum să le întreținem, pentru că toată lumea așa plante aromatice le plantează, până acolo e foarte simplu și dacă ar putea plantele seara să se scoale, să se ducă să-și ia apă, să se îngrijească singură, ar fi perfect. Da. Și ne trezim cu plantele că mor, da? Și zicem, Doamne, păi ne-au dat aia, ele întrețin, nu știu cum, și sunt niște... Nu, ar trebui câteva lucruri simple. Dar care sunt greșelile pe care le facem și o să vă rog să ne spuneți ce trebuie să facem pentru a avea grijă cât mai bine de ele. Cea mai des întâlnită greșeală este faptul că de câte ori trecem pe lângă un ghiveci pe care îl avem în casă, că e el floare, că e plantă aromată, mai punem puțin apă, că ce să zici, mai trebuie puțină, că e bine. Eu am un exemplu plastic în care spun clar că apa nu e bună nici în cizme, nici în vin, dar la plante. Adică apa nu face altceva decât să putrezească rădăcina. Plantele aromatice au nevoie clar de uscare înainte de udare. Dacă am udat acum și avem planta este udă, se poate verifica cu mâna, că e destul de greu ghiveciul. E mai greu, da. Da, sau îl scoatem puțin, ne uităm jos. După ce am udat, așteptăm clar să se usuce pământul. Rădăcina, dacă nu respiră, se negrește, adică îmbătrânește, se usucă, putrezește și gata. E foarte simplu. Așadar, nu trebuie să le udăm excesiv. Dar când trebuie să le udăm? Eu, de exemplu, sunt una dintre acele persoane care habar n-are când trebuie să ude plantele și fac această greșeală despre care vorbeați. Și le ud prea mult. Nu pot să spun o dată pe săptămână, de 2 ori pe săptămână. Este foarte important ce umiditate este în spațiul în care sunt păstrate. Bun. Dar cea mai bună metodă este să punem mâna să simțim pământul uscat. Sau să cântărim ghiveciul. Sau să ridicăm ghiveciul, da. Bun. Mai e un lucru de ținut cont, ghivecele care au tăviță sau jardinierele. Dacă vedem vreodată apă acolo, e bine sau nu? Nu e bine. Tocmai asta e că dacă e incredibil, noi credeam că e bine, așa... Nu, e surplus de apă. La târgurile care mergem, asta e cea mai des întâlnită întrebare. Îi pun apă tăviță? Niciodată. Niciodată? Niciodată. Așa. Deci, apa, dacă stă jos acolo, vă voi scoate o plantă... Aveți nevoie de ajutor, de șervețele, de ceva? Nu e nevoie de ajutor. Uitați aici, da? Deci avem o plantă care deja trebuie repicată, schimbată în alt ghiveci. Așa. Dacă rădăcina asta va sta în pământ, va sta în apă foarte mult timp, se negrește și putrezește imediat. Noi trebuie să facem în așa fel încât pământul, după ce l-am udat, să și respire, să se usuce. Și am aici un ghiveci cu salvie.
se vede și așa, dacă puneți mâna pe el, O să vă rog să-l arătați colegilor mei de la deci cameră. este uscat, deci apăs pe el, nu curge nimic, da? E uscat. Da, așa este. După, acum e momentul de udat, da? Deci ar trebui să-l udăm. Mai e un lucru important, am adus special un rozmarin care nu a fost îngrijit cum trebuie, pentru că avem destul de multe plante și se întâmplă să mai lăsăm și noi deci câte... nici dumneavoastră Nici nu noi le avem îngrijiți și tot noi. timpul bine. Nu putem, că sunt foarte multe. Da. Și atunci, dacă nu l-am tăiat cum trebuie, se vede clar cât de rău a greșit. Da, dezordonat. Și ar trebui să venim să facem tăieri cât mai agresive, prin tăierile acestea, stimulând creșterile laterale. Lumea spune, dom'le, mi-e milă de ea, nu tai, nu. Asta e regula la planta aromată, trebuie să o tăiem. La busuioc, avem un busuioc aici grecesc. Este absolut superb, are și o formă foarte frumoasă, pentru că tot vorbeam despre forma plantelor și miroase foarte bine, dar parcă mirosul nu e atât de intens. Diferit, da. Este diferit, nu? Se vede clar câte tăieturi a avut, de unde am tăiat, da? Da, ca să-i Stimulăm stimulați creșterile laterale, da? Avem Arată pe superb, masă, oricum. vom arăta când ajungem acolo, Da. un busuioc care i-am lăsat inflorescența și nu s-a dezvoltat atât de frumos. Dar de ce? Pentru că planta bagă energie în flori, da? La fel ca și la pom, dacă îi lași fructe în primii 2-3 ani, el nu se va dezvolta. Toată energia care o are o trimite în fruct. Și trebuie, în felul acesta, dacă tăiem floarea, toată energia se duce în frunze. Frunze care avem nevoie de ele. Unde ținem plantele aromatice? În spații foarte luminoase sau mai Da. răcoroase? Unde? Au nevoie de spații luminoase. Dacă sunt bine aerisite, iar este atât mai foarte bine, da. Și trebuie ținut cont și de faptul că ele, în afară de apă, au nevoie și de îngrășământ. Dar cum le așezăm? Le punem chiar în soare, pe balcon sau la fereastră? Sau Poate să stea în plin soare, plantele sunt plante mediteraneene majoritatea și au nevoie de plin soare. Așa sunt Și învățate. dacă îmi dați voie, vă arăt și cum le plantăm, adică plantarea e foarte importantă. Vă rog. Nu putem să plantăm o plantă care se dezvoltă târătoare, care se dezvoltă în lateral, în același ghiveț sau jardinieră cu o plantă care crește tip tufă. Noi am ales pentru astăzi să plantăm o salvie. Și le plantăm în același într-o spațiu, jardinieră, da? Avem o salvie variegată și un leuștean. Au creștere aproximativ la fel, da? Și atunci pot fi plantate în aceeași... Trebuie să ținem cont de ritmul de creștere, adică atunci Trebuie când ne gândim să facem ce faceți dumneavoastră acum acasă, trebuie să avem câteva informații despre plante. Să ținem cont de creșterea finală la maturitate, ca nu cumva la un moment dat o plantă să se dezvolte prea mult și să concureze cealaltă plantă, pentru că dacă eu pun o plantă care crește foarte rapid și mai mare decât cea de lângă ea, o să ia lumina și dacă ați văzut în spații deschise, chiar și pe drumuri, orice plantă nu are lumină, se chinuie, se strâmbă și se duce să luptă după lumină. Încearcă Da? să-și facă Chiar dacă noi cu ochiul liber loc. vedem că există lumină în balcon, are nevoie să vină lumina de sus. Dacă salvia, spre exemplu, umbrește măghiranul, la un moment dat măghiranul va avea niște frunze foarte subțiri, alungite și foarte urâte. Bun. Care e următorul pas? Ce veți Următorul face acum? pas, am pus pământ. Da. Pământul, la fel de important, noi folosim turbă, avem perlit, este o rocă expandată, care în afară de faptul că aerisește solul, tocmai ce vorbeam că rădăcinile au nevoie de aerisire, păstrează și mai mult apa în sol. Adică e o piatră, o rocă expandată care o folosim des și ajută foarte mult la dezvoltarea radiculară. Când plantăm, trebuie ținut cont de următorul. Planta a crescut în ghiveci, da? Da. Ea când a ajuns la rădăcina la bază, s-a dezvoltat circular. A luat și forma ghiveciului. Exact, după nu cum mai are vedeți. unde să se ducă. Da. Și atunci trebuie cumva să îndepărtăm partea de jos, Da. pentru că ea, dacă o să o punem aici, va continua să crească circular. Și prin tăierea părții de jos... Îi modificăm traseul, cum ar veni. Exact, îi stimulăm creșterile normale. Și tăiem puțin, sau dacă nu avem o foarfecă foarte simplu, se rupe cu mâna, da? Le punem aici. Și apoi Și apoi se face, puțin loc. da, face loc, împărțim jardiniera. Eu am luat jardiniere pentru că majoritatea celor care stau la bloc Da. vor pe spațiu mic să crească mai multe plante. Ideal E ar fi indicat sau ca nu?
Este indicat, da, pentru că în momentul în care folosim, noi tăiem tot timpul, da? Deci Și procedăm așa cu rădăcina tuturor plantelor, tuturor plantelor. Tocmai atunci trebuie schimbate când rădăcina a ieșit și se vede clar că nu mai are unde să se ducă. Eu o să le rup cu mâna. Foarte interesant acest truc, acest secret. Nu e un secret, doar că lumea se grăbește. Eu nu știam că trebuie procedat așa. Cred că de-aia nici nu am grijă așa cum trebuie de plante, din păcate. Când plantăm, vedeți, ea a crescut, tinde să meargă în sus foarte mult. Am tăiat vârful, da? Am folosit la mâncare, la ce... Încep și eu ca cei despre care vorbeați. Oh, dar pare așa rău de era așa frumoasă. Știu, dar în momentul când Dar eu am tăiat, asta, vom stimula creșterea laterală și vom avea mai mult foliaj. Da. Ceea ce trebuie să consumăm, da? Frunzele de salvie, din păcate, nu știu că știu, e cea mai cunoscută plantă. O frunză de salvie pe zi, dacă consumăm, ar trebui să nu ne îmbolnăvim. Este un proverb italian, cine are salvie în curte ar trebui să nu fie bolnav. În Biblie se spune despre salvie, se zice că Maica Domnului, când s-a ascuns cu pruncul într-o tufă de salvie, i-ar fi spus să aibă 1000 de virtuți, adică să salveze viețile oamenilor. Avem clienți care s-au vindecat și de parodontoză cu această frunză de salvie care pare ciudățită așa, da? Ce avem aici? Aici avem este un leuștean. leușteanul. Aici nu avem creșterea foarte dezvoltată și vin rup foarte puțin, da? Se vede clar că e mai tânăr, da? Punem un leuștean, au creștere aproape identică. Și acolo? Și aici avem măghiranul, care îl întâlnim în portul popular, în muzicile, în melodiile populare. Verde. Puțină lume știe că măghiranul este și foarte parfumat. Este din aceeași familie cu oregano. Din păcate, el n-a beneficiat de popularitatea plantei de oregano. Este mult mai parfumat și se folosește inclusiv la parfumurile create. Este singurul ulei esențial care poate tempera uleiul esențial de lavandă și de trandafir. Altfel nu s-ar putea face parfumul, pentru că uleiurile de lavandă și de trandafir sunt foarte puternice. Bun, introducem și această plantă în jardinieră și asta a fost tot. Și asta a fost tot, mai adăugăm puțin pământ, da? După care, bineînțeles, trebuie să udăm, da? Udăm, bun. Trebuie să luăm în calcul că plantele aromatice, la fel ca pomii și arbuștii fructiferi, au nevoie de îngrășăminte pentru o dezvoltare frumoasă, dar și de tratamente fitosanitare în cazul aparițiilor bolilor sau dăunătorilor. Nu trebuie să ne speriem, să ne facem atâtea griji. Din păcate, sunt foarte mulți care se sperie când aud de tratamente, deoarece pe piață întâlnim o gamă largă de pesticide ecologice, pesticide ce nu vor afecta în mod negativ valorile nutriționale ale plantelor pe care le vom folosi. Dacă v-au fost de folos informațiile din acest clip, ar fi bine să vă abonați dacă nu ați făcut-o încă, să apăsați clopoțelul pentru notificări, în felul acesta veți fi avertizat de fiecare dată când vom pune un videoclip nou. Să știți că ne ajută orice like sau distribuire, dar și sugestii pentru videoclipurile viitoare. Până data viitoare, vă dorim numai bine în tot ceea ce faceți.